O călărire în zori de Mihai Eminescu. Înregistrat pentru LibriVox.org de Cornel Nemes în Reno, Nevada. A nopții gigantică umbră ușoară, purtată de vânt, se încovoaie tainic, se leagănă, zboară din aripi bătând. Roz-albă auroră cu bucle de aur sclipinde în rubin, revarsă din ochii de lacrimi tezaur pe-al florilor sân. Răspânde suflarea narciselor albe balsamului divin și cloris din roze își pune la salbe pe fruntea de crin. Iar râul suspină de blânda-i durere, poetic murmur, pe oglinda-i de unde răsfrânge în tăcere, fantastic purpur. Și pasărea cântă, suspine imitând un cântec de amor. Eco-i răspunde cu vocea-i vuindă la plânsul de dor. Pe câmp se văd două ființe ușoare săltând de pe un cal, pe care le încinge de flutură în boare subțire voal. Ca eol ce zboară prin valuri și țipă, fugarul ușor nechează, s-aruncă de spintecă în pripă al negurei flor. O dalbă fecioară adoarme pe sânul de-un june frumos, astfel cum dormita oftarea suspinul în cântul duios. Iar talia înaltă, gingașă, subțire se mlădie în vânt și negrele-i bucle ondoală în zefire, sclipesc fluturând. Ea doarme pe sânui, se leagă în brațe în tandre visări, pe când ca profume pe blânda ei față plutesc sărutări. Iar aerul în munte, în vale vibrează de tainici oftări, căci junele astfel din pieptui oftează în dalbe cântări. Ah, ascultă, mândruliță, drăguliță, șoapta-mi blândă de amor, să-ți cânt dulce, dulce, tainic, cântul jalnic ce-ți cântam adeseori. De-ai fi, dragă, zefir dulce, care duce cu al său murmur frunze, flori, aș fi frunză, aș fi floare, aș zburare pe-al tău sân gemând de dor. De-ai fi noapte, aș fi lumină, blândă, lină, te-aș cuprinde cu-n suspin și nunta de iubire în unire nașteam zorii de rubin. De-aș fi mândră, râușorul care dorul și-l confie câmpului, ți-aș spăla cu o sărutare murmurare crinii albi ai sânului. Ca eol ce zboară prin valuri și țipă, fugarul ușor nechează, s-aruncă de spintecă în pripa al negrei flor. Vergina îl strânge pe amantui mai tare la sânui de crin și fața și ascunde la lui sărutare în păr ebenin. Iar eco își râde de blândele plângeri, de junii amanți, și râul repetă ca cântul de îngeri în repede danț. De-aș fi mândră, răușorul care dorul și-l confie câmpului, ți-aș spăla cu o sărutare, murmurare, crinii albi ai sânului. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public.